Continuăm să discutăm cu Nat Albut, care ne povestește unde se va parca în următorii 2 ani. Deci ai spus că aceasta, la sigur, nu va fi Canada. Care sunt șansele să fie Republica Moldova? Ce ar trebui să se schimbe în acești 2 ani ca tu să te parchezi în Republica Moldova, după ce îți termini studiile? Ce ar trebui să se schimbe? Da. Să văd în fiecare zi câte o știre cu un om vinovat pus la închisoare. Da, sunt multe știri de genul ăsta. Eu am spus un om vinovat și să văd în fiecare zi un motiv în plus, mă conving că justiția în Moldova funcționează. Ce pe tine te face să crezi că nu este cazul să vorbim despre un om vinovat pus la închisoare, ci despre o injustiție? Deci, tu când consumi o știre din Republica Moldova în care se scrie că, iată, o nouă condamnare, un nou arest, și asta se întâmplă foarte des, ce pe tine te face să nu crezi? Ce ar trebui să facă? Iată, poftim una dintre știrile pe care am văzut-o zilele trecute, chiar la TV8, cu domnul Molojen, care a fost achitat. Un om care, fiind în funcția în care a fost, la registru, a semnat contracte de milioane de lei cu firme care aparțineau familiei sale și care, încetișor, acest proces a ajuns până la ca omul să fie achitat. Deci, atâta timp cât demnitarii, în special demnitarii, care se fac vinoveți de atâtea escrocherii, de atâta trafic de influență, sunt achitați, și oameni de Valerian Mânzat, care sunt pur și simplu niște clovni până la urmă. Cu ei se face spectacol de justiție. Eu nu știu pe cine se dorește a se aburi cu asemenea știri, dar asta nu este justiție. Justiție va fi atunci când oamenii care se fac vinoveți de hoții, de escrocherii, de trafic de influență, de corupție, cu adevărat se fac vinoveți și li se va face justiție. Deci vor fi procese cu toate cele ce implică elementul de justiție, aceste procese se vor face și oamenii vor sta la închisoare. Atunci când eu voi vedea asta, chiar și așa cum stau lucrurile acum în țară. Acum sunt multe procese, ce nu-ți place? Nu-mi place că faci spectacol. Ei îți vor spune că aproape săptămânal avem ședințe de judecată în cazuri de corupție, cazuri mari. Nu-mi place că se face spectacol, se face abuz în justiție, sunt cumpărați judecătorii, nu se respectă procedurile, cel mai grav, nu se respectă procedurile. Pentru că tu știi foarte bine, chiar și avocații au vrut să facă grevă în această vară. Grevă prin care se bată la care încă n-au renunțat, pur și simplu e vorba de luna august. N-au renunțat, probabil că n-a fost momentul, poate se vor coace, dar ideea este dacă apărătorii bat alarma că în justiția noastră se face abuz și nu se respectă procedurile și oamenii sunt ținuți cu termene extinse în aresturi la domiciliu, care nu mai pot fi extinse la nesfârșit, că oamenii sunt puși la închisoare pentru tot felul de motive absolut nejustificate, că nu se respectă în procese, nu se respectă lucruri elementare. Eu cred că asta este cel mai grav, pentru că atunci când un om se simte nesecurizat în propria lui țară și când el înțelege că fiecare o afacere, fiecare o televiziune, fie că e cât de simplu, o gheretă, și când oricare clipă pot să-l vină, să-l ia, să-l ducă și să nu îi se facă dreptate. În rusă se spune, был бы человек, статья найдется. Da, noi trăim acum în Moldova exact în aceste timpuri. Și atâta timp cât oamenii care au gustat un pic din civilizarea de departe, unde există și corupție, există o sumedenie de lucruri, dar ele nu afectează atât de mult omul de rând, care vede cum lucrează taxele lui, în drumuri, în medicină, în toată sfera socială. Deci nu-l afectează atât de mult. Omul se simte securizat. Eu aș vrea în Moldova ca fiecare om să se simtă securizat. Tu acum nu te simți securizat deloc? Nu, eu personal, eu nu am afaceri, nu am bani, nu am proprietăți, mă tem pentru ele, de-aia eu mă simt ok. Dar eu cred că oricare om își dorește să se dezvolte, să deschidă ceva, să creeze ceva, să producă ceva. Și pe mine situația din Moldova mă oprește să fac asta aici. Pentru că eu nu mă simt aici securizată. Eu nu am încredere în faptul că dacă aș porni ceva aici, peste jumătate de an după ce aș investi puținii bani care am, să vină cineva să bată la ușă și spună, poftim, vă chemăm în judecată. Eu te înțeleg foarte Am comunicat cu foarte mulți oameni în ultima vreme, cu primari din sate am comunicat, care nu se vor dați în tabără, știi? Și atunci când ei se trezesc cu dosare? Da, se trezesc cu dosare.
Oameni care fac treabă bună, care eu văd treaba pe care o fac după lucrurile pe care le-am văzut în jurul meu. Și când intri în cabinetul omului și îl vezi că își citește chemarea în judecată și că e pornit un proces pentru că el nu vrea să treacă în cealaltă tabără. Iată, eu, atâta timp cât se vor opera cu asemenea instrumente, noi de fapt acum trăim într-o dictatură de procurori, eu nu știu cum se numește asta, atunci când justiția este totalmente acaparată. Noi acum trăim aceste timpuri. Noi vorbim justiție, dar oamenii trebuie să înțeleagă că atâta timp cât ei sunt, le merg treburile ok, vedem și nu-i paște nimic, dar în clipa în care ei calcă drumul cuiva, au o disonanță cu partenerii lor de afaceri și ei nu își pot face dreptate adresându-se într-o instanță, asta e catastrofă pentru o țară. Este o catastrofă. Pot ei să-și împartă partidele, să voteze voturi mixte, de care vor, dar justiția, atâta timp cât va fi acaparată și oamenii vor servi doar pe unii oameni, într-o asemenea țară nu se poate trăi confortabil. Dar eu cred că asta fiecare om caută, nu să stea pe baricade toată viața lui. Exact. Noi vrem să trăim normal. Vrem în fiecare zi să ne trezim cu gândul că putem să mergem la un loc, să muncim, să ne motivăm echipa, să creăm, să producem, să schimbăm țara asta cumva, să aducem un beneficiu, să venim seara acasă, să ne putem permite o vacanță. Nada, Nu dar